Adunăm în 100 de zile de rugăciune o mulțime de cereri, nevoi și probleme pe care le aducem înaintea lui Dumnezeu. Și este foarte potrivit lucrul acesta, dar nu avem voie să uităm de laudă, recunoștință și mulțumire. În 1 Tesaloniceni 5:18, Apostolul Pavel ne spune: mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate lucrurile, căci aceasta este voia lui Dumnezeu în Hristos Iisus cu privire la voi. Pentru lucrurile bune nu este greu să mulțumești. Desigur, dacă nu intervine uitarea, pentru că s-ar putea întâmpla și lucrul acesta, dar expresia toate lucrurile din versetul pe care l-am citit este mult mai cuprinzătoare. Ai putea să-i mulțumești lui Dumnezeu pentru pandemie? Sau pentru lucrurile neplăcute din viața ta? Vreau să conștientizăm astăzi două realități care pot să ne ajute să avem această atitudine întotdeauna. În primul rând, trebuie să realizăm că ori de câte ori este greu, se poate să fie și mai greu. Ori de câte ori este rău, răul poate fi mult mai mare. Dacă este doar atât, este pentru că cineva care ne iubește stăpânește toate lucrurile și limitează răul din viața noastră. Nu știu cum a fost pentru tine ultima perioadă de timp. Știu că n-a fost pentru toți la fel. Unii au trecut mai ușor, iar altora le-a fost și le este încă foarte greu. Dar știu sigur un lucru. Știu că oricum ar fi situația prin care trecem acum, ea poate fi mult mai rea decât este. Oprește-te astăzi și mulțumește-i lui Dumnezeu pentru că în dragostea lui limitează răul și că niciodată nu va îngădui ceva peste puterile noastre. Și al doilea motiv care ne va ajuta să avem totdeauna o atitudine de mulțumire este că Dumnezeul nostru poate să scoată ceva bun și din lucrurile rele care ni se întâmplă. Fără îndoială, pandemia este un lucru rău și nedorit. Dar am auzit oameni vorbind despre beneficiile ei, despre lucrurile câștigate în ultima perioadă. Dacă Dumnezeu este prezent, din lucrurile rele poate să scoată beneficii, avantaje pentru copiii săi. Dumnezeul nostru poate să transforme cel mai mare necaz în binecuvântare. Privind cu atenție, putem descoperi binele pe care îl poate face Dumnezeu în situațiile negative pe care le îngăduie în viața noastră. Cum să nu-i mulțumim pentru acest lucru? Pentru că am fost avertizați că în zilele din urmă oamenii vor fi nemulțumitori, împlinește azi voia lui Dumnezeu cu privire la tine, mulțumindu-i pentru toate lucrurile. Mm-hmm.